Slavă lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Cuvintele lui Dumnezeu dau înțelepciune. De aceea aș vrea să încă stăm aici, să mă duc la un alt text, o altă împrejurare, ca să dobândim această măsură de înțelepciune. Ei, o să spun ceva, dar o să spun totuși, o să spun că trece vremea și e bine copilul lui Dumnezeu să cunoască anumite lucruri. Înțelepciune. Mult timp m-am întrebat cum de oamenii ăștia care erau în anumite cercuri întunecate ale vrăjitoriei și ocultismului, cum interacționează, au colegi, au în familie rude creștini și totuși aleg să rămână în practicile lor satanice. Și am realizat că sunt mai mulți factori. Dar discutând cu unii din ei, am realizat că când ei interacționau cu creștini cu care au interacționat arătau o așa lipsă de înțelepciune că ei automat se considerau superiori și implicit nu vedeau de ce să lase ce făceau ei, pentru că aveau impresie că, adică cei care, de exemplu, nu citesc Biblia, uite, colegii tăi, odele tale care nu citesc Biblia, citesc viața ta, citesc viața mea și își fac o imagine bazând pe ceea ce văd la noi. Deși nu este corect, pentru că Dumnezeu este mult mai mult, creștinismul este mult mai mult decât de multe ori ceea ce arătăm noi. Dar asta este realitate. Ei se uită la noi și își fac o idee. Și de multe ori, din păcate, o idee așa de limitată, așa de greșită. Când au o anumită înțelepciune și se uită la cei cu care interacționează și își dau seama pe ăștia nici nu înțeleg lucrurile de bază. Și automat zic, dar unde se duc? Ce li se învață acolo? Automat creștinismul devine ceva care nu le atrage deloc. Pentru că zic, dacă creștinismul se reduce la ceea ce văd la cutare sau la cutare, nu trebuie. Uite Daniel. Vreau să ajungem la Daniel, dar poate mâine. Daniel, în Babilon, pagani l-au respectat. Pentru că Dumnezeu i-a dat o așa înțelepciune. Dar nu le întâmplare. Daniel a făcut anumite alegeri drastice. Și Dumnezeu i-a dat înțelepciune. Și vrăjitorii de acolo puteau să le respecte. Și chiar să se teme de el. La un moment dat a ajuns că Biblia zice, îi întrecea pe ceilalți de 10 ori. Oare astăzi se poate spune asta despre noi? Oare vrăjitor ocultist care există în zilele noastre poate să spună despre creștinii ăsta ne depășesc în înțelepciune de 10 ori? Nu vorbesc de mântuire, vorbesc de abordarea noastră în viața de zi cu zi, abordarea noastră la problemele vieții. Oare ei pot spune despre noi? Suntem uimiți, ne întreg de 10 ori
sunt mai înțelept decât noi. Oare poți spune asta despre noi? Că ce încerc acum să-ți spun, este o măsură de înțelepciune care eu înțeleg. Că nu ai cum să fii expus la anumite experiențe spirituale dacă nu te-ai pregătit, dacă nu ai o anumită tărie. Nu este doar să dorești. Pot să zic ceva? Și apropo, când zic asta, nu este nici de cum fac publicitate la câmpul întunericului, nu. Dar e pentru a-ți spune că în mod normal și astăzi înțelepciunea noastră ar trebui să întreacă pe a lor. Și Dumnezeu vrea să ne dea acea înțelepciune. Dar oare noi suntem gata să o prețuim ca să facem ce trebuie, că Dumnezeu să ne dea această dimensiune de înțelepciune? Unde chiar vrăjitori, ocultiți din lumea aceasta să se aplece și să zică, nu, tu ne întreci în înțelepciune. Dumnezeu vrea să ne dea înțelepciune. Nu mă crezi? Domnul Iisus ce a zis? Vă trimiți ca niște oi în micul lupulă. Fiți dar înțelept. Deci știa că o să fie o problemă la dimensiunea asta. Iacov vine zice, dacă cineva îi lipsește înțelepciune, să o ceară de la Dumnezeu. Și ea îi va fi dat. Vreau să citesc despre Daniel, dar să-ți dau doar o scurtă marturie. Și Daniel o să citesc mâine. Uite, de exemplu, ce se întâmplă la un copil din Africa. Știu povestea pentru că după ce îi se întâmplă ce o să povestesc, o să fiu scurt. Mama lui se ruga la biserică unde eram, când eram în Congo, și va veni și va da marturia aceasta. Cum Dumnezeu să aducă eliberare, dar acel copil o să se ducă la țară, cum se întâmplă în Africa, la bunici, la strabunici, merge și acolo mai sunt alt verișor de-a lui. Ideea este că bunicul sau cine era, strabunic sau bunicul, nu mai știu exact, la care era vrăjitor și avea dorință să transmită aceste practici, aceste cunoștințe la unul din nepoți lui. Și a fost ales acest băiat, care mai târziu va fi inițiat în vrăjitorie, dar care apoi, la 13 ani, va mărturisi la mama lui, pentru că îi se va cere la un moment dat mama lui ca jertfă și n-a vrut să o facă, o să spună la mama lui o să vină la biserică și de acolo va începe procesul de convertire, de eliberare și chiar de mărturisire, de a mărturisi ceea ce Dumnezeu a făcut în viețile lor. Da? Deci, povestea se termină frumos. Dar, punctul unde vreau să ajung acum este când acel om din sat, care poate nici n-a mers la școală, când s-a hotărât să transmită, când s-a hotărât că printre nepoți aș vrea să aleg unul care să-l pot iniția. Da? Și ce a făcut? Copilul mărturisește, zice, într-o zi a gătit ceva, n-a dat, toți au vomitat, toți nepoți, toți verișorii mei. Bine, nu nepoții lui, verișorii lui și nepoții la omul respectiv, la vrăjitorul. Zice, toți au vomitat în afară de mine. Și ce a făcut acel om bătrân? Avea înțelepciune destulă să știi ceea ce vreau să transmit. Unii au o predispoziție naturală. La alții o să fie mult mai greu. Și vreau să fie eficient. Hai să văd dacă printre ei e unul care deja natural
are o anumită predispoziție. Toți au vomitat în afară de unul. El a știut, ok. El a știut ce a pus în mâncare respectivă. Hai. Și cum s-a gândit să pună ceva în mâncare? De unde a știut că punând ceva în mâncare și cineva mănâncă, cum reacționează, poate să-ți spună despre tăria lui spiritual. Hai. De unde a știut asta? Uite-te la Scriptură. Cum omul a murit? Când a mâncat. A mâncat și a murit. În ziua când vei mânca, vei muri. Există o legătură între stomacul, între burtă și dimensiunea noastră spirituală. Este clar în Scriptură. Dar iată un om care nu a citit Biblia. Dacă avea înțelepciune, dacă va trebui să transmit asta, prefer să transmit la cineva care e predispus, are deja o anumită tarie naturală în direcția asta. Ca munca mea de învățător să fie ușurat. Orice spiritualitate serioasă cunoaște aceste lucruri. Că n-ai cum să fii expus la anumite experiențe dacă nu ai o anumită tarie. Sau, dacă ești expus, te vor distruge, pur și simplu. Și asta nu este valabil doar în partea întunericului. Ți-am citit tocmai cum Dumnezeu spune la Moise, nu. N-ai cum să vezi slava mea. Un om n-ai cum să o vadă și să trăiască. Și noi vrem să auzim glasul lui Dumnezeu, vrem ca Dumnezeu să facă asta, să facă aia. Dar nu ne întărim în puterea sa. Nu este înțelept, frate. Nu este înțelept. Pentru că, cum ți-am spus, dacă Dumnezeu vede, chiar dacă ai dorința, dar vede că n-ai dezvoltat tăria, hai, ocol. Că deocamdată nu ești gata. Nu e că nu vrea, e că vede că nu ești încă gata. Dumnezeu să ne dea înțelepciune.